Ia. Filmează. Nu-i în față! Uite ce râde! Ia. Futu-ți morții, mătii de lingău, băga mea-și pula, măta. Ia, să vedem. L-a răsturnat? Ia, Vedeți dă-te că aici pe sesiune, aceasta este sesiunea Ia. mea și eu pot să vă blochez. Poți să vă Așa că blochezi. lăsați-mă în pace să-mi fac cursa. Ia. Ia, Eu am puterea să vă banez. Stai așa. Îți dă Hai să-ți fac! arăt cum te banezi, futu-ți morții, mătii. Stai așa. Stai, care era ăla? Nu se știe, fugi așa! Stai să... Stai să... Ceva cu sâierea. Ce caută să-ți ia bani? Sesiunea mea, dar nu știu unde e. Nu știe. ia dat, încă nu mi-a dat, mai durează. Nu, stai așa. Stai așa. Dau SC. Hai mă. Închide sesiunea. Nu. Stai o leacă. Filtre. Stai că încă nu mi-a dat. Zi-mă o leacă că știam, bă. Da, mă, știu. A, Aoleu! Sicriu, bă, da, ți-a zis că nu mai puteam de râs. Pula, futuți. S-a vorbit. Unde e, mă, ăsta? Ratatule, dau pe... Zin morții, mătii. Bă, ratatule, am dat pe SC și unde dau? Filmezi? Da. E bine. Zi, mâncă căcat în morții, mătii, zi în continuare. Cum era, mă? Cum era pișatul ăsta de mi-a sub pula? Futu-ți morții. Grijania, mătii. Stai, mă, că trebuie să scriu, mătii, și morții, mătii. Băga mi-aș pula în dumnescritul, mătii. Stai, mă, că trebuie să-l banez pe căcatul ăla. Bă, el te caută la servere, bă! Nu, hai că închid sesiunea. A, închis sesiunea. Tu-ți morții, mătii. Închid sesiunea. Hai de partea asta să vedem Uite. cum se numește.